Suntem pe scenă la Maneliadă în acest moment. Sunt foarte beat, deci am băut doar o singură bere. Vibe-ul cred că îmi dă așa o alură de m-am dat mort. Vă văd aici la Zâna Zânelor. Vă considerați Zâna Zânelor? Evident! Excelent. Avem un procent destul de mare de Zâna Zânelor în această seară. Bine v-am găsit și Bună noi. seara! Cum te simți la Maneliadă la Oradea? Salut! Sunt super surprins, sincer, de vibe-ul care s-a creat aici. Aveam alte așteptări, dar sunt foarte mulțumit de vibe-ul care s-a creat, de interacțiune, de oameni, de cum se simt ei și cum se manifestă. A fost super ok. Șase cai. Cum v-ați simțit în această seară extraordinară la Maneliadă? Adică îi excepțional. Excepțional. Dă-ne niște detalii. De ce e excepțional? Pentru că sunt niște manele de colecție, niște manele frumoase. Spune, confirmă. Atmosfera excepțională. E absolut genial tot ce se întâmplă. Sunteți cumva cocalari dacă vă plac manelele? Normal că da. Nu, niciodată. Ba da, confirmă, spune adevărul. Da, da. Noi nu ascultăm manele, dar ascultăm manele. Da. Aș vrea să vă întreb, dragă domnișoară, de ce aveți pisica mea pe dumneavoastră în acest moment? Am înțeles. Și pisica mea vă ține de cald. Da, desigur, o dau jos că nu. Șase cai. Suntem pe scenă la Maneliadă în acest moment. Este interesant. Sunt cam multe manele. Cam multe manele, sincer. Mi-ar plăcea foarte mult să fie un pic muzică mai cultă. Se pare că nu este cazul. Este muzică de manele. Vom rezolva. Revenim. Deci, zici că dacă asculti manele nu ești neapărat cocalar. Nu, nu ești neapărat cocalar. Te văd cam cocalar. Nu, chiar deloc. Nu știu dacă sunt de acord cu tine. Fă-mi, te rog, o poză. Ok. Așa, da. Excelent. Cum vă simțiți în această seară la Maneliadă? Foarte top! Foarte bine! Top! Top. Deci nu este absolut nimic mai bine în lumea asta. Top! E top! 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 Top, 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 top. Nimic mai bine în lumea asta. Dar literalmente nimic. Absolut nimic mai bine decât Maneliada asta. E top! Top! Senzațional, senzațional. Spuneți-mi ce veți face după ce plecați de aici. Nu putem! Nu putem. E secret. Top secret. Top? Top secret, dragi doamnelor și domnilor. Top secret, deci. Top secret, da. Top, top. Secret. Am înțeles. Top. Rup topurile, când număr banii vă curg balele. V-am scos din cap eu toate arfele. Se pare că ești îmbrăcat ca mine la această petrecere. Explică, te rog, publicului de ce te-ai îmbrăcat ca și mine. Nu m-am îmbrăcat ca și tine. Fii atent. Tu n-ai bluza băgată în pantaloni. Am înțeles. O diferență senzațională, într-adevăr. E important. E important. Șase cai. Mama la copii sau pofta inimii? Pofta inimii, mereu. Mereu. Este răspuns unanim, pofta inimii. Piesa. Noi tot am cerut-o, dar pofta inimii. Confirmă. Pofta inimii. Pofta inimii pentru că în seara asta la Oradea sunt o grămadă de fete frumoase. Aoleu! Greu! Greu! Mamă la copii! Am logodnic acasă. Eu mă mai duc și în Cluj. A doua parte. Mergem în Cluj cu aia. Mergem.
24 martie. 24 martie. Perfect. Scrie în calendar 24 martie. Ne vedem acolo. Te-ai luat fusta de scandal. Eval, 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 cum te miști așa mortal. Fă un pas în lateral, dă balansul